În curând se va împlini aproape un an de când modelul Nokia 6555 a apărut pe piață, luna august a anului trecut fiind data anunțării terminalului. Modelul 6555 este un clamshell care pare să împrumute puțin din look-ul Motorola, modele ca W377, W490 sau altele, și spun acest lucru pentru că cele două părți ale terminalului, capacul și partea de jos, nu sunt egale, aspectul de simetrie al telefonului fiind vizibil doar atunci când telefonul este închis. Nokia 6555 nu este cel mai subțire terminal de pe piață, dar este destul de ușor și asta probabil din cauza învelișului telefonului, care este un plastic ieftin. Partea frontală a telefonului este ocupată în mare parte de un ecran de rezoluție 128x160 pixeli cu 256.000 de culori, pe care este afișată ora. Tot în partea frontală găsim și difuzorul telefonului, sigla Nokia și obiectivul camerei foto de 1,3 megapixeli. Latura stângă are două butoane, cel de activare a camerei foto și cel de volum, iar ceva mai jos o mufă de cablu mini USB. Latura dreaptă este răcăcioasă, având doar mufa de 2,5 mm pentru atașare căști și slotul de atașare periferice. Are ecran de 2 inch cu rezoluție de 240x320 pixeli și 16 milioane de culori și este tastatura standard alfanumerică. Meniul este configurat cu icoane aranjate în matrice de 3x3. Nokia 6555 dispune și de un MP3 player care se prezintă și el cum poate. Playerul muzical suportă formate MP3, AAC, AAC+, și VMA, dar nu are radio FM. La capitolul conectivitate, Nokia 6555 punctează din plin. Vine cu GPRS, Edge și 3G la bord. În plus, telefonul vine cu browserul Opera Mini și Yahoo Go preinstalate. În combinație cu ecranul de 2 inch cu 16 milioane de culori, navigarea pe net se face mai mult decât ușor și plăcut. Pentru că este un telefon mid-level, look-ul ieftin poate fi trecut cât de cât cu vederea, dar piața are alternative mid-level mult mai arătoase. Telefonul primește puncte în schimb la ecranul de 2 inch cu 16 milioane de culori, dar este apoi tras în jos de lipsa unei camere foto decente și faptul că pachetul nu include nici card microSD, nici căști și nici cablu USB. Ce îl aduce pe linia de plutire este conectivitatea 3G, browserul Opera Mini și Yahoo Go, care, după cum am spus, vin preinstalate.